Alături de noi în această dimineață, doamna Cecilia Birău de la DSP. Vorbim despre lucruri de sezon și nu numai. Bună dimineața! Bună dimineața dumneavoastră și telespectatorilor dumneavoastră! Bună dimineața, doamnă, mulțumim că ați venit! Și eu mulțumesc pentru invitație! În ultima vreme am văzut că sunt foarte multe cazuri de intoxicație cu ciuperci și nu numai de ciuperci. Și aici am vrut să ne spuneți dumneavoastră și chiar să faceți o recomandare pe această cale, pentru că se aude foarte des expresia nu sunt sigură, eu le cunosc sau ceva de genul, toată lumea le cunoaște și atunci stau liniștiți. Da, este foarte bine dacă le-am cunoaște. Din păcate, acest bun obicei de a recunoaște atât ciupercile cât și plantele, până la urmă s-a pierdut așa de-a lungul timpului, bazându-ne mai mult pe tot ce înseamnă industrializare. În orice sat, clar, existau persoane care erau așa numiți culegători de ciuperci. Aceste cunoștințe se transmiteau de la o generație la alta. Și da, peste 4.000 de ciuperci există în pădurile din România, floră spontană, și doar 50 de specii sunt specii otrăvitoare. Dar atenție deosebită, trebuie să cunoaștem aceste specii otrăvitoare, pentru că există specii care în diferite faze ale creșterii lor seamănă foarte bine cu ciupercile comestibile. Dau numai un exemplu, Amanita phalloides sau ciuperca viperei, care este responsabilă pe glob de cele mai multe decese datorită consumului de ciuperci otrăvitoare, seamănă foarte bine cu ciuperca de bălegar, cunoscuta șampignon, da, care există și în flora spontană, nu doar de crescătorie, da, este cea mai cultivată, pentru că până la urmă este cea mai ușor de cultivat ciupercă, dar clar, trebuie să cunoaștem, pentru că ciuperca care este cea mai otrăvitoare nu poate fi recunoscută printre acele mituri. Da? Sunt mituri în populație care spun dacă punem o lingură de argint în apa în care fier ciupercile, nu mai sunt otrăvitoare. Din deci păcate, nu există așa ceva. Nu este adevărat acest mit. Dar cum pot fi verificate dacă sunt otrăvitoare? Cunoscând foarte bine. Păi asta era pentru doar că atâta. Doar atâta. Pentru că dacă ne uităm, România este o mare exportatoare de ciuperci din flora spontană și n-au existat nicio reclamație de la țările care au importat ciuperci din România că ar fi existat persoane care au fost otrăvite. Deci centrele care recoltează aceste ciuperci au persoane care cunosc. Deci, clar, se face încă o selecție a ciupercilor culese. Și dacă ne uităm și în supermarketuri, există și ciuperci din floră spontană. Că sunt concelate, că există și acele coșulețe, este adevărat un preț, da, destul de mare față de cele de cultură. Bun, și este... care sunt în supermarketuri, cum sunt verificate? Sunt verificate de către tot ce înseamnă partea de agricultură, pentru că cei de la agricultură au acele centre și ei clar sunt responsabili de aceasta. Există și o lege în care este împărțită responsabilitatea instituțiilor din această țară. Ceea ce este important, că în lege spune clar că nu se vând ciuperci decât de către acele centre de recoltare și de către unitățile care sunt stabilite, că pot să vândă ciuperci din flora spontană. Deci nu în piețe, nu pe marginea drumului, nu pe trotuar.
Oricât ne-ar convinge o persoană fizică că el este un foarte bun cunoscător al ciupercilor, eu zic să lăsăm acea poftă de ciuperci din flora spontană și să mergem să cumpărăm dintr-o unitate în care sigur acele ciuperci au fost controlate și sigur nu duc la îmbolnăvirea consumatorilor. Deci, practic, pentru ciupercile verificate se găsesc în magazine, indiferent că ele sunt din flora spontană sau din sau crescătorii. Din crescătorii, deci cred că nu ați auzit și nici în România, mass media națională nu a relatat vreun caz de intoxicație după consumul unor ciuperci care au fost cumpărate dintr-un magazin. Ceea ce doresc eu să spun este atenție. Există mai multe tipuri de intoxicație cu ciuperci, dar cea mai ușoară este cea care apare imediat, la o jumătate de oră până maxim 6 ore de la consum și manifestările sunt doar manifestări ale tubului digestiv și pot să existe la copii și manifestări ale sistemului nervos central. Dar dacă se intervine foarte rapid, viața persoanei este salvată. Cele mai grave intoxicații sunt intoxicațiile care apar tardiv, de la 8 ore până la 48 de ore de la consumul acestor ciuperci. Ele sunt caracteristice ciupercilor cu toxine puternice. Acea ciupercă care am amintit-o, Amanita phalloides, face parte din aceste tipuri de ciuperci. Din păcate, în acest caz, sunt persoane care și uită că au consumat mâncare pe bază de ciuperci. Sunt manifestări care înseamnă hepatotoxicitate și toxicitatea acelor toxine și la nivelul rinichiului, deci este nevoie de intervenții medicale majore, cum ar fi și dializa de urgență. Deci nu este un lucru de care, să zicem, mie nu mi se întâmplă niciodată și pot să apară și decese. În acest an am avut deja 6 cazuri de intoxicații cu ciuperci la o singură familie, din care au fost și minori. Este foarte bine, s-au prezentat la serviciu de urgență și viața a fost salvată, deci nu am avut cazuri de deces. În 2015 am avut mai puține cazuri, doar 3 cazuri, în 2014 15 cazuri, dar cu ani în urmă am avut și mai multe cazuri, peste 30 de cazuri și am avut chiar și un deces de la o persoană care s-a prezentat în urgență, a primit asistență medicală de urgență și apoi a semnat că nu rămâne internat. Din păcate, acest lucru a fost fatal persoanei respective pentru că a decedat, da, tot la spital, dar din păcate a fost acasă și a sunat la serviciu de urgență mult prea târziu, intervenția a fost mult prea tardivă. Doamna doctor, ce se poate face în cazul respectiv? Există și alte măsuri care le putem lua repede acasă până... Măsurile de repede acasă este până la urmă a apela serviciul de urgență 112, pentru că, sincer, nu știm exact tipul de ciupercă, nu știm dacă utilizând produse care dumneavoastră vă gândiți tot așa, miturile, laptele. Da. Laptele, păi de asta urmă să vă întreb, pentru că la țară bem lapte mitul și... Să se bea lapte, din păcate laptele având grăsimi s-ar putea de fapt să favorizeze absorbția toxinelor în deci organism și nu ajută și atunci... Nu, dar e bună asta. Deci asta cu argintul nu, laptele nu. Deja e două cu mituri pe care le-ai... Nu, sunt mai este că în momentul în care te intoxic și sunt la 112 să nu aibă ce să-ți facă să fie așa puternică toxina? Chiar așa, deci nu.
Deci, nu, deci intervenția România poate să fie făcută, dar am spus pot să fie mult mai multe intervenții pentru a salva viața persoanei respective. De preferință este să nu se arunce ciupercile. Sau, să vadă care. Da, să nu le dăm nici la un animal de companie, pentru că sunt chiar și animale de laborator, unele rezistente la toxinele din ciupercile otrăvitoare. Și atunci, clar, ceea ce indică toți medicii este să mâncăm ciuperci, pentru că sunt o sursă importantă de proteină vegetală, o proteină de calitate bună, dar doar din unități care sunt specifice pentru desfacerea acestor produse vegetale, importante mai ales pentru cei care țin cură de slăbire. Ce vreau să vă mai întreb? Despre apă ce ne mai puteți? Despre apă care curge la robinet. Bă, dar eu vreau să întreb pe doamna doctor să mai distrugem un mit despre căpușe, și era subiectul al doilea, pentru că tu ai avut acum vreo lună o căpușă și l-am întrebat de unde ai luat-o. Și el îmi zice de pe canapea asta, și am zis că căpușele nu cresc pe canapele. Nu, căpușele nu cresc pe canapele, pentru că dacă ați avut și un animal de companie, poate... El are. Poate, sigur. Sigur, pentru că ele fac parte din ecosistemul înconjurător, trăiesc mai ales în zonele cu multă iarbă, în păduri, sunt caracteristice nu doar pentru România, pentru întreg globul. Și ele, nu ele de fapt te îmbolnăvesc. Bacteria care ajunge în tubul digestiv a acestor căpușe te îmbolnăvesc. Deci nu toate căpușele pot să fie purtătoare a unor bacterii. Nu pot să transmită doar boala Lyme, care este dată de o bacterie care se cheamă Borrelia. Pot să transmită mult mai multe alte boli, dar trebuie clar să știm cum să ne ferim. Adică, dacă mergem în excursie, mai ales în zone în care știm clar că nu se fac acțiuni de dezinsecție, pentru că nu în toate zonele se fac acțiuni de dezinsecție, atunci îmbrăcămintea corectă înseamnă pantalon lung, de preferință culoare albă. De ce? Pentru că putem să observăm, sau culoare deschisă, putem să observăm orice insectă care ajunge la nivelul pantalonilor, ciorap, pantofi închiși, deci fără decupări, mâneci lungi, să utilizăm un spray împotriva insectelor, atât la nivelul pielii, cât și la nivelul îmbrăcăminții. Când ne întoarcem acasă, să facem o inspecție foarte amănunțită a pielii. Și dacă mergem împreună cu animalul de companie, pentru că și el trebuie să facă mișcare, nu se simte, că nu îți dai seama. Nu, pentru că ele sunt... Cât de periculoasă poate să fie, dacă căpușa ca atare nu este periculoasă. Boala pe care poate să o transmită, și este o boală care se transmite de la animal la om, deci este o antropozoonoză, care se transmite printr-un vector, iar vectorul acesta este căpușa. În acest caz, este destul de gravă. Ea este, de ce? Pentru că are trei stadii de evoluție, mai poartă denumirea și boala celor 1000 de chipuri, pentru că evoluează diferit în aceste trei stadii. În primul stadiu, stadiul de infecție, la locul mușcăturii apare un așa eritem care este caracteristic asemănător unei ținte, da? Cu un centru mai puternic și apoi niște cercuri concentrice. Acel eritem este fugace, deci dispare și apare. Și apoi apar niște semne acute de infecție, adică dureri musculare, cefaleie, stare generală alterată, febră. Deci, de cele mai multe ori nu punem aceste simptome pe seama mușcăturii de căpușă, ci spunem am răcit.
Dar în momentul în care corelăm o excursie, pentru că de cele mai multe ori poate nici nu mai găsim căpușa, dacă nu ne-am inspectat, pentru că ea, după ce se hrănește, se desprinde de gazdă și își caută adăpost pentru la o digestie. La mine am murit căpușa după ce m-am mușcat. Dar stai, mă, căpușa acolo, ai scos-o tu. Scos-o la doctor. Și atunci nu știm. Da, dar, da, deci putem să corelăm o excursie în un spațiu cu foarte multă vegetație în care pot să existe și animale sălbatice, cu o stare generală alterată de tipul infecție acută și cu apariția la nivelul pielii a unui eritem care apare și dispare. Nu este clar o intoxicație alimentară, pentru că toată lumea când îi apare ceva pe piele, a mâncat ceva. Și atunci cel mai bine este să ne prezentăm la medic, să-i spunem toate aceste lucruri și sigur se va face o analiză care înseamnă determinarea anticorpilor din sânge, adică reacția organismului împotriva antigenului care înseamnă această bacterie. În momentul în care acești anticorpi sunt pozitivi, înseamnă că organismul a intrat în contact cu bacteria, cu Borelia și clar se pune diagnosticul sigur de boală. Și clar se instituie un tratament pe bază de antibiotic. Dar de cele mai multe ori uităm, considerăm că este o răceală obișnuită și apoi pot să apară după 30 de zile sau poate mai mult stadiul 2 de boală cu dureri la nivelul articulațiilor, în special al articulațiilor mici, aceste dureri sunt fugace, deci apar la un membru și apar apoi la celălalt membru. Pot să apară dureri musculare, dar pot să apară și manifestări la nivelul sistemului nervos central. Este clar un semnal de alarmă. Diagnosticul, să știți că nu este chiar așa de ușor de pus, pentru că dacă medicului nu îi spui absolut tot, da, acea anamneză, discuția între medic și bolnav este foarte importantă. Sunt foarte multe informații care duc la punerea unui diagnostic corect. Da, diagnosticul clar și sigur este tot pe baza analizei de sânge. În această țară există un program național al Ministerului Sănătății în care analiza este gratuită. Clar este prezentarea la medicul de familie cu trimitere la medicul infecționist și apoi cu recoltare de sânge, intrarea în program cu punerea diagnosticului pozitiv. Ceea ce pot să vă spun este că nu trebuie să ne îngrijorăm foarte mult, pentru că nu avem în fiecare an cazuri de boală Lyme, dar de cele mai multe ori nu toate persoanele care au fost mușcate de căpușă au și diagnostic pozitiv de boală Lyme. Proporția este cam o pătrime din persoanele care declară că au fost mușcate de căpușă au și diagnosticul pozitiv de boală Lyme. Suntem aproape pe final. Bine, mie mi-au dat repede antibiotic, a zis, nu, ți-am scos, da, ți-am dat antibiotic. Este până la urmă cel mai corect. Este un tratament de prevenție și da, Așa se pentru că este pe o perioadă foarte scurtă de timp. Nu cu apa cu ziua donatorului. Dar și cu apa foarte, numai atât să ne spuneți, e bună sau nu de bot? Din analizele dumneavoastră pe care le monitorizează Direcția de Sănătate Publică, nu am avut probleme. Deci e regulă. Ce curge la robinete? Apei de robinet. Ceea ce vă pot spune este că luna trecută am avut un copil intoxicat cu nitrat din utilizarea de apă de fântână. Deci, atenție,
după... După ploile astea? Nu numai asta, dar clar, în momentul în care într-o localitate există rețea de apă potabilă, să se utilizeze acea rețea de apă potabilă și nu fântânile, mai ales dacă există și afiș apă nepotabilă, da. Credeți? Întrebarea ta ultima? Da, este 14 iunie, suntem în Ziua Mondială a Donatorului de Sânge. Este o zi foarte importantă pentru că cu o pungă, da? Cum se donează 250 de mililitri, nu salvezi doar o viață, poți să salvezi 4 vieți, pentru că pot să fie extrase atât hematile, cât și leucocitele, cât și trombocitele sau plasma din acel sânge și să salvezi 4 vieți. Este important să știm acest lucru, este important să ne mobilizăm în fiecare zi, pentru că nu doar un accident cum a fost accidentul de la colectiv, trebuie să ne mobilizeze, ci să ne mobilizeze faptul că în fiecare zi există persoane bolnave cu boli cronice, cum ar fi leucemii, cum ar fi trombocitopenii, care au nevoie de sânge. În fiecare zi există accidente, în fiecare zi există persoane care trebuie să fie operate și au nevoie de sânge. Și acest lucru este important pentru noi, pentru societate și pentru sistemul sanitar. Mulțumim tare mult! Noi ne vedem imediat după reclamă, tot aici în live.